Bună ziua! Ieri, Moldova Gaz a anunțat că s-au adunat datorii de aproape 254 de milioane de lei la consumatorii casnici și amenință cu deconectări în masă începând cu 1 martie. Încă e interpretabil dacă au dreptul să recurgă la deconectări. Însă faptul că cetățenii nu au achitat facturile ar trebui privit mult mai profund și ar trebui identificate soluții. Trebuie să menționez că de fiecare dată platforma DA a încercat să fie constructivă și să vină cu propuneri pertinente. Noi nu suntem populiști ca cei din Partidul Șor. Noi ne dorim ca problemele cetățenilor să fie rezolvate calitativ. Cât despre situația creată, după cum am spus mai sus, e nevoie de o analiză amplă a cauzelor. Suntem conștienți că ar putea exista persoane care intenționat nu achită facturile și flutură cu ele în stradă. Dar, în același timp, realizăm că situația economică din țară, creșterea vertiginoasă a prețurilor, a afectat grav capacitatea de plată a cetățenilor. Iar propunerile noastre se referă la a doua categorie de cetățeni. Anterior, guvernul a făcut unele greșeli care necesită a fi remediate. Astfel că am organizat această conferință de presă pentru a veni cu propuneri pentru a evita deconectările în masă. În primul rând, prevederile actuale din legislație asigură că nu vor fi deconectați cetățenii care întrunesc cumulativ 3 condiții. Puțini însă se vor încadra în toate aceste 3 condiții. Și există riscul deconectărilor în masă din 1 martie a consumatorilor casnici. Nimeni nu cunoaște cât de rece va fi luna martie, astfel că Comisia Situație Excepțională trebuie să elaboreze o dispoziție care să interzică deconectările în acest sezon rece și să prevadă o metodă de achitare eșalonată pentru consumatorii care nu au posibilitatea să achite deodată facturile, cu sume astronomice acumulate în această perioadă rece a anului. În același timp, e nevoie de a crea o comisie comună cu furnizorii pentru a elucida cauzele care au stat la baza neachitării facturilor a fiecărei gospodării. În al doilea rând, guvernarea trebuie să revadă metoda de calcul a gradului de vulnerabilitate. Încă de la etapa consultărilor am venit cu atenționări și propuneri la acest regulament. Am atenționat că este o greșeală gravă faptul că nu sunt incluse în calcul cheltuielile reale ale cetățenilor, dar să luăm pe rând. Nu au fost incluse creditele pe care le are familia, iar cele ipotecare a fost inclus în calcul doar o parte a creditului, aproximativ 1800 de lei. Iar în acest context e clar de ce o astfel de familie prioritizează achitarea ratei la bancă și nu a facturii la gaz. În cheltuielile familiei nu au fost incluse eventuale contracte de studii ale copiilor. Familiile nu pot renunța la studiile copiilor, iar costul lunar al unui contract de studii este de mii sau chiar zeci de mii de lei. Nu s-a ținut cont de faptul că unele familii trăiesc la chirie și costul chiriei nu a fost inclus în metodologie de calcul a vulnerabilității. În această categorie, în mare parte, sunt tinerile familii, care și așa au venituri reduse. Faptul că nu s-a luat în calcul chiria de 3.000-6.000 de lei a aruncat aceste familii automat la un grad de vulnerabilitate mult mai mic. În formula de calcul nu a fost inclus consumul real de gaz și energie. Noi înțelegem că statul nu are bani să compenseze tot volumul și a luat decizia să compenseze doar primii 180 metri cubi de gaz. Însă în calculul gradului de vulnerabilitate nu poți să nu incluzi consumul real al consumatorului casnic. La calcularea gradului de vulnerabilitate s-a luat în calcul doar maxim 250 metri cub de gaz. Iar în acest caz gradul de vulnerabilitate va fi calculat eronat. Oamenii economisesc cât pot, dar criza energetică și economică a venit pe neprins de veste și majoritatea nu au avut timp și bani să-și facă casele mai eficient energetic. Pe viitor, statul ar trebui să vină cu proiecte de încurajare a eficienței energetice a consumatorilor casnici, dar la această temă vom reveni ulterior
într-o altă conferință de presă. Anume, din aceste cauze enunțate mai sus, guvernul trebuie să revadă regulamentul cu privire la calculul gradului de vulnerabilitate. Iar aceste modificări trebuie aplicate retroactiv, exact cum s-a procedat în cazul majorării tarifului la gaz. În al treilea rând, actualul tarif de 29 lei și 27 bani trebuie revăzut. Chiar dacă guvernul a depus efort de a compensa facturile, tariful, chiar și pentru cei mai vulnerabili, a crescut de 3 ori, comparativ cu anul trecut. Acest lucru a afectat capacitatea de plată a cetățenilor. Din acest tarif, 6,5 lei îi achităm către Moldova Gaz, pentru ca această companie să-și recupereze devierile tarifare. În contextul actual, când de la 1 decembrie Energocom este cel care asigură cu gaze naturale, iar Moldova Gaz are doar funcția de distribuție și emitere a facturilor, cât de justificat este să achităm 6,5 lei în plus. Dacă s-ar exclude această sumă, tariful pentru categoria de vulnerabilitate foarte ridicată s-ar reduce de la 12 lei până la 5,5 lei. Și nu în ultimul rând, sperăm că odată cu venirea unui alt guvern să fie modificată și politica statului de aprovizionare cu gaz a cetățenilor în perioada rece a anului. În această perioadă, când consumatorii casnici folosesc gazul pentru încălzire, mai convenabil ar fi un preț cât mai redus al gazului decât o compensare mare, ori banii compensați la tarif ar putea fi folosiți pentru alte proiecte de dezvoltare energetică. La ora actuală, prețul la bursă variază între 500 și 600 de dolari. Dacă acum s-ar folosi gazul procurat la bursă și nu cel din rezerve, tariful la gaz ar putea fi înjumătățit. Amintesc că până în acest moment, Energocom a publicat doar prețul la care a vândut către Moldova Gaz în luna decembrie, un preț de 1094 de dolari. În acest context, dacă guvernul actual ar dori, ar putea revedea prețul de vânzare pentru luna ianuarie și februarie. Iar odată cu acest lucru, s-ar micșora și datoriile consumatorilor casnici către Moldova Gaz acumulate în ultimele două luni. Cum am spus și la început, faptul că unii cetățeni nu au achitat facturile trebuie privit mult mai profund și identificate soluții cât mai rapide. În toată această perioadă complicată, trebuie de evitat cu orice preț situații care ar provoca încă o nemulțumire majoră în societate. Noi sperăm că propunerile constructive ale platformei DA nu vor fi catalogate drept critică, dar vor fi luate în calcul și implementate cât mai curând decât noul guvern. Acesta a fost mesajul care am dorit să-l transmitem astăzi către guvernare. Și cum am spus anterior, sperăm să fim auziți, iar propunerea noastră să fie implementate cât mai curând. Astfel, ca să nu ne trezim că de la 1 martie Moldova Gaz va începe deconectări în masă ale consumatorilor casnici. Dacă sunt întrebări, vă răspundem cu drag. Iar dacă nu, vă îndemnăm să fiți alături de platforma DA și la următoarele conferințe de presă. Ori scopul platformei DA, ca un partid extraparlamentar, este de a ajuta cetățenii de a veni cu propuneri constructive, astfel ca bunăstarea, viața cetățenilor să fie cât mai calitativă. Vă mulțumesc mult și vă doresc o zi bună!